Salutare tuturor, eu sunt Veilor, bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi vom face bingo pe OMTV. Aveți aici bingo-ul. O să înțelegeți pe parcursul videoclipului ceva ce fiecare emoji de acolo. Vă las cu clipul. What the fuck se întâmplă? Câte ani aveți? Cât? Black screen, bună. Bună. Unde e black screen? Bun, prima chestie e pusă chat. Ce-i în colțul camerei? What the fuck? Ce-i mucegai în casă? Bro, cred că aia te hashtag. Care mucegai în colțul Unde, camerei? acolo? Nu, partea cealaltă. Acolo? Da. Bro, n-am nimica! Care Ești prost? mucegai? Ok, bro, mai prins, stau la țară. Și n-am Arată mucegai în curul. casă. Își sară curul? Bro, de-abia m-am mutat la Bundijan. Fii atent. Îmi dai follow pe YouTube dacă îți arăt curul? Da. Sigur? Bine, mai ții de follow și după. Nu că dai scam, bro. Nu-ți dau schimb. Bet. Gata, ai dat? Gata. Ok, exact. Ok. Bună. Poftă bună. Ce mănânci acolo? Biră cu cărniță. Nu mănânci și tu gen Mac, cumva? Nu mănânci și tu Mac, gen? Îmi fac eu mâncare. Mănânci sănătos? Ok. Oh! Poți să mai faci o dată? Poți să mai faci o dată? Mersi. Ce mă? Bună. Bună. Ce ai? Eu? Da. 17. Mulți înainte. Ai cumva animale de companie? Dar tu ești de pe YouTube sau de pe TikTok? Nu. Ba da. De pe... Cred că mă Faci- confunzi, gen. Faci live pe TikTok? Nu. Nu zi pe bune. Nu confunzi. Nu mă zi pe bune că nu mă supăr dacă faci live acum sau ceva. Frate, tu ești de pe TikTok. Ok, am bifat și pe aia cu live-ul. Bun, e... Da. Da, ești mecher tu, rău. Ce, putem să-l punem la cringe, gen? Să rămână... Ce-ați făcut la degețel? Fuck, bă, nu vom afla niciodată ce a făcut la degețel. Buza vine să-mi dai și mie cu ele pe pulă, să-mi faci pe pulă. Dacă e de la băcută. Oh, what the fuck? Ce, cred că am intrat într-un moment foarte nepotrivit. Ce mi-au auzit urechile? Asculți muzică cumva? Hei, aici. Bă, ce-am pe mână? Așa. Asculta muzică. What the fuck, ai show speed? Bună. Ce What? ai vape-ul? Cu cireșe. Câți ani ai? 12. Mulți înainte. De Mulțumesc. ceva peste la 12 anișori? Nu, că nu-mi place cum a făcut. Poți să nu bagi blitz în ochi? Bun, avea vape. Unde e vape? Frumos. Să-mi bag bancă ăștia. Înjurătură. Mamă, bro, completăm. Cea, trebuie să mai iau o dată flash și completăm bingo, cea, și știu că și voi vă doriți gen să-mi iau flash. Dick pic. X-ul ăsta e de la dick pic. Bună. Ai cumva la tine make-up? Nu. E sigură? Câți ani ai? 16. Mulți înainte, îmi plac fluturii tăi de pe perete. Mulțumesc. Ai cumva vreun animal de companie? Da, pisică. Poți să o aduci încă o dată, te rog frumos?
Nu am aici, gen nu am la ei mei. Ah, de ce? A, stai singură? Da. Câți ani ai? 16. Frate, Salut, salut, ce faci? stau. Mă bucur. Câți ani ai? 13. 13, mulți înainte. Ai și tu, gagică, ceva? Ce? Ai și tu, gagică? Da. Zău, de cât timp? De o lună. De o lună. Cum o cheamă? Se și pe noi, Alexandra. Și pe tine? Pe mine Leo. Leo, să vă țină, să vă țină. Ce? Să vă țină! Mulțumesc. Cu plăcere, te pup, pa. Ce-mi fac? Mă, bro, are un copil de 13 ani în relație. La 13 ani în relație și de o lună. Și eu tot n-am. Bă, copil. Copil. Bun. Câți ani aveți? Cât? Avem voie? 13 ani. 13 mulți înainte. Și ce faceți pe această aplicație? Nu-i pula că mai trebuie unul. De fete ați dat? Să rămână. Să trăiești tot. Ce faceți? Bine. Eu nu-ți văd după tine. Ok, avem moși. Vei, mamă, îndrăgostit de Rafael și de tine. Voi doi sunteți iubiței mei, o sunte noi trei un cuplu perfect. Da, Mirel, așa e. Ce ziceam? Bă, îmi place mașina ta mult rău. Chide-mă ușa. De unde ai luat-o? M-am bășit. De la opa în Germania făcea drifturi cu ea. Miroase bine. Ce-ai mâncat? Ce-ai mâncat? Ce-ai mâncat? Ai mâncat fasole, zi Căcat. sincer. Sau ceapă. Bună, ai cumva la tine am make-up? Nu cred că avea la tine am make-up, sincer să fiu. Bro, fii atent, am o întrebare pentru tine. Zi. Stai un pic. Ai cumva pisică? Nu. Îmi poți Vrei să arăta zic, nu, bucile? vrei să zic da? Nu, trebuia să o arăți. Îmi poți arăta bucile? Hai, bro, e o provocare. Și cum ar fi acum să-mi scot curul să-ți banez live-ul? Bro, cum nu ar fi? curul, gen. Să-mi arăți bucile prin pantaloni. Pe eu ți arăt tot curul dacă vrei, bucile nu ți-l arăt. E ok și așa? Băi, all or nothing, dar-ți banează ție live-ul după. Îți pun cenzură? Mami face mâncare. Ba nu, mami cred că e în pat. Mami, tu ce face? Ai cumva animale de companie? Da, de ce? Vrei să ai fii o câinele meu al pisică? treilea? Nu. Vrei să fii al treilea câine al meu? Mai doi câini? Da. Și n-ai nicio Bă, pisică? știi ce mi-a zis mie câinele meu? Că câinele meu poate să vorbească. Câinele meu poate să vorbească. Știi ce mi-a zis? Mm. Bă, tu fac și ironii. N-avem la ce să punem. Ba da, stați un pic. Stați un pic, avem la ce să punem. Ai bere cumva? Ok, aia era bere. Nu mă interesează, aia era bere. Nu îmi pasă, aia era 100% bere. Ce zici, frate? Bine, tu? Ești de pe TikTok, bă, cum te chema? Tipul Veilor. Nu știu cum te chema. Veilor. Vlad, cum drag? Veilor, bro, nu Vlad. M-auzi? Cum te chema, bro? Că nu mai... M-auzi? A. Te aud. Dar de ce mă Te auzi în aud, te aud, te delay? Mă auzi în delay, rău. Da, te aud în delay, nu știu. Bun, ai la tine make-up cumva? Ei, doamne, dar atunci când, acum câteva zile am vorbit și ți-am dat din greșeală schimb că mi-a sunat telefonul și te-am căutat în seara aia o grămadă și nu te-am mai găsit. Când? Într-o seară ți-am zis că am 20 de ani și mi-ai zis că ai 18 sau ceva de genul și ți-am zis că mie nu-mi plac băieții mai mici și ai zis că nu-i nimic, că facem o excepție și am tatuaje, nu știu dacă m-ai întrebat de tatuaje. Nu mai Câte știu. tatuaje ai? 6, Ce mai vrei să faci? probabil. Păi și până la urmă mai facem excepția sau nu? Da, atunci cred că ai ieșit, dar nu ți-aduce aminte de mine. Ba da. Ba, Nu știu, gen, nu mai știu când. Dar nu mi-aduc aminte să vii dar recent pe o fată așa frumoasă. Acum câteva zile. În fine, nu mai contează acum. Important e că gen, deși nu l-ai adus înapoi, ceea ce e un semn. Mamă, te-am recunoscut din prima, nici nu a fost nevoie să zic bună sau ceva, te-am luat direct așa tare. Nu mă deranjează, sincer. Păi și fii atentă, deci data trecută ai zis că ți-a sunat telefonul și s-a dat skip, nu? Da,
Păi și gen, poți să-mi lași în să aud acum, ca să nu se mai dea skip sau ceva. Da. Și te-am căutat și după nu te mai găsi. Păi nu, cred că am ieșit după ce am vorbit cu tine. Stai să te caut repede. E destinul. Te uiți pe YouTube, gen? Da. La ce te uiți? Uite, acum putem să ne uităm împreună, gen. Nu știu, la The Real Red. Ok. Teo 10, nu știu. Ești și pe da, Hymen? Da. Da, și te Normal. uiți la Hymen? Da, cine nu se uită la Hymen? Ok, ne uităm împreună, nu-i problemă. Și mie îmi place să mă uit la Hymen. Păi ne uităm împreună, ne uităm împreună acum. Tu ești la Hymen? facultate? Da. La Da. ce ești? La medicină în anul 1 și la business în anul 2. Sunt la două facultăți. Ești la două facultăți. Și cum poți să fii, cum poți să faci și medicină și business deodată, gen, nu e super greu, gen? Păi. Și câți ani ai la medicină? Păi 6 cu încă 1 6? cu încă unul rezidențiatul. 6-7? 6-7. Fac practică la spital. Adică și acum... Și nu mă operezi și pe mine? Ba da, chiar bine, acum fac practică gen nu de doctor, fac de asistent medical, că sunt în anul 1, dar pe chirurgie îmi place cel mai mult. E ok, gen, trebuie să mă operezi la mână. Ai ochii negri cumva? Gen, căpul închis? Da. Nu trebuie să te meci. Îmi place lipcomul tău. Dar de unde știi tu chestiile astea? Red flag. Auzi ce știe el lip combo-ul meu. Am zis lip combo, gen, nu știu machiaj în general. După ce ieșim amândoi de pome, să-mi dai tu chestii de-alea produse de make-up și o să le ghicesc. Ca să vezi că sunt paralele, gen. Dar și atunci de unde știu tu de lip combo? Am auzit și eu, gen, la alte persoane. Cel mai mare red flag. Așa? Să ai prietenă fată la care să dormi acasă. Ce? O să ai iubita ta să nu fie de acord cu o fată. A few moments later. Bine, băi, dacă e gen, ne mai auzim pe Insta, după, când ieși. Bine, Bine, pa, te pup. eu pa. Am mai făcut un bingo, bro. De unde ți-ai luat ochelarii? După ce? Dar la de unde le-ai luat? Adică? Zâmbetul. Bă, vezi că eu nu sunt pe partea mea, ai grijă. Bine, bă, te pup, Dacă te pup, vrei, te poți pup. să fii jumătatea mea. Na. Ok. Bine, bă, te pup, seară faină. Te pup, jos. Nu. Te pup, lasă. Ok. Ochelari. Bă, dacă vă ziceți mie că ăsta nu merge direct aici la ochelari. Ai cumva pisică de companie, gen? Da, de ce? Poți să o arăți cumva? Te rog. Avem pisică aici? Te rog. Da, Alice, unde e? Oh, ce cute e. Vreau și o pisică. Am 18 dacă vrei. Ai 18 ani? Mulți înainte. Nu, pisici. Ah. De unde, de ce și gen... Ce faci cu 18 pisici? Eu și sora mea suntem crescătoare de pisici și le găsim pe stradă și le luăm. Ok. Mamă, ce aș mai plec cineva care să danseze, cineva care să mănânce Mac. Și cam atât. Ești moldovean? Nu e român. Yeah. Nu filmează cu aia ăștia cu căștile. Ești moldovean? Nu e gay. Yeah. Știi pe Jora. Pe Jora? Îl știu eu pe Jora. Ia zi. Bă, să Shelly pe 2.0, mă. Spune replici de lui. Ce să zic? Spune ce ăsta. Replici de lui Jora. Replici de lui Jora? Dar nu m-am uitat eu la Jora. Nu, Jora, te-ai căcat pe tine, nahui. Îmi place cum dansezi. Ok, chat, dansa. Chat, dansa. Și fix așa am terminat bingo. Bă, da, oricum gen, vreau să mai stăm. Mai stăm chat încă jumătate de oră să văd cât de multe chestii pot bifa. Ai cumva la tine make-up? Un fel de, dar nu prea mai am, că mi s-a dus. Ah, ok. Câți ani? 16. Mulți înainte. Mulțumesc. Salut. Ce faci? Bine, tu?
Mănânc. Poftă bună. Încă nu aștept să se facă pizza. Ești live ceva? Nu, tu? Nu. Ah, ok. Credeam că faci live de la pe TikTok. Dacă știi. Bună? Ești live? Da. Pe bune? Da. Unde? Pe ce? Pe ce ești live? Pe YouTube. Și se uită oameni? Cine ești? Scuze, nu vreau să sune rău, dar cine ești? Eu nu pot să te găsesc pe YouTube. Adică nu poți să mă găsești pe YouTube. Pardon? Ai zis că nu poți să mă Nu, găsești? am întrebat cum poți să te găsesc pe YouTube, adică cum te cheamă. Fii atentă. Ah, ok, bine. Ți-am scris în chat, Ok, super. Adică o să-ți dau follow. Ce scrie aici? Ai tatuaj? Aici și aici, da. Aici scrie Blessed with Beauty and Rage. E un vers dintr-o melodie. Poate e puțin zeții, dar e drăguț. Și aici scrie Paradise. Și mai ai alte tatuaje? Da, mai am unul. Mai vrei să-ți faci alte tatuaje? Da, o să mai fac pe viitor. Nu știu, momentan fac 21 de ani. Ce faci? 21 de ani. Ia, Minți. nu moment. În ce an ești născută? 2005. Ok, deci pun la NPC, ok? Merge la Cocalar? Nu, hai că sară bucile. Dar mă pui în clip. Da, da. Bine. Mai poți să faci 2 secunde? 2 secunde. Nu. Ok, lasă, e suficient. Mulțumesc frumos, Robi. Ești un dulce. Și te pup. Lobby. Ce? Mulțumesc frumos, Lobby. Mulțumesc frumos. Ok, nu-ți mai mulțumesc frumos. Bun, n-a arătat și cineva bucuțele. La muncă, Ce muncești? la casino. Muncești la casino. Și cât primești în pe lună? 28 de milioane. Și ceva gen? Sau ce se Stai, vede. atât? Și fac plăți. Deci nu ai mult de muncă. Nu, dar e programul ăsta, iurea. De exemplu, acum mai ies la 8 dimineața. Așa târziu? Stai, Da, ești la 8 dimineața și după când mai mergi, gen? Am 2 zile libere, la un outdoor, Ok. 12 ore lucrez. După aia intru de dimineață la 8 și ies la 8 seara. Am înțeles. Dar tu câți ani ai? Tu câți ani ai? Câți ani îmi dai? 18? Da, am 18. Tu? Mulți. 21. 21? Păi și mă gândesc că nu e nicio problemă dacă e băiatul mai mic cu Ah, 3 ani. Nu? departe. Poți să vin cu motorul, gen. Nu e chiar așa departe, cât aș putea face? 2-3 ore? 3 ore și Se merită, sincer. zici? Da, apropo, îmi plac ochii tăi. Ochi, da. Ok. Bă, chat, se pune? Bă, chat, n-aveți cum să-mi ziceți voi că nu se pune ăsta. Chat, n-aveți voi cum să-mi ziceți că nu se pune ăsta. Că am dat eu fumble, gen, e partea a doua, dar ăsta 100% se pune. Da! Bun. Dacă găsesc că nu mai știu ce să fac. Bună. Bă, am încercat de 73 de ori să dea skip și n-a putut. Bună! Bună, Câți ani ai? 16. Mulți înainte. Îmi place tavanul tău. În prim păr. Cu plăcere, cred. În prim părul. Spor la prins sporul. Mulțumesc. Cu plăcere. Ăsta e gen direct tavan. Bună. Bună, ce faci? Bine tu. Și am gen de îndeplinit 3 misiuni. Așa. Trebuia să dau de un moș, dar am dat deja. Și gen mai trebuia să dau de o fată care e latina make-up, dar tu nu cred că ești machiată, nu ești machiată, nu? Tu ai un pic cu ruj, da, tu. Și gen mai trebuia gen să mai arate ceva o bancnotă de oricât. Ai cumva o bancnotă pe lângă tine? Ce bagnot? Nu contează, gen doar să fie 1 leu, 2, 10, 100. Stai un pic să caute fata. Oricât, dar gen bancnotă, nu monedă. Da, na. Uite.
Da, Wow, ești de ăștia mari. Ok, ok, mulțumesc frumos. Ok, ne-am făcut misiunea și cu banii și am mai completat încă un bingo. dar stai că te știu. Tu ești... Fiți atente, am o întrebare pentru voi. că tu ești Veiler. Vezi că avem la follow pe TikTok. Nu știu frumos, și pe YouTube n-ați dat? Nu. Puteți să dați și pe YouTube? Da, dăm și pe YouTube. Fiți atente, am o întrebare. Mă joc, știți la bingo? Știm. Și mai am nevoie de 3 chestii. Mai am nevoie de Mac, gen să se vadă ceva de la Mac, un produs de la Mac, etc. O fată care are Latina Makeup sau un cocalar, dar mă, voi nu puteți să... Păi noi avem Latina Makeup. Aveți Latina Makeup acum, gen? Da. Bro, n-aveau Latina Makeup, nu? Chat, m-au mințit. Damn. Smash. Țără bună. Bună. Care au șanse să dăm iar? Mai are client? Ești, cred, sau nu? Alaltări? Nu știu, recent rău de tot. mai știu, sincer, nu mi-aduc aminte. Dar să nu aveai iubit? Nu. Îmi plac ochii tăi. Mulțumesc. De ce naiba mea la black screen? What the fuck se întâmplă? Bă, fii atent, ai cumva Latina Makeup? Ce? Ai cumva Latina Makeup? No. Nu cred că ai Latina Makeup. Ai cumva un ambalaj de la Mac pe lângă tine? Do you speak English? Would you have one McDonald's object? Ok. Bună. Bună. Fii atentă, am o întrebare pentru tine. Ai cumva pe lângă tine un pahar sau un ambalaj sau orice de la Mac? Nu. Nimic? Nici o pungă, nimic? O jucărie, o cană, ceva de la Mac? Am o cană normală. Aveam gen de la Mac. De ce? Mă jucam bingo și mai întâi o fată care are Latina Makeup și gen ceva de la Mac. Sau să fie ceva la Mac. posibil să am o jucărie de la Happy Meal. Poți să o aduci? Bine. Ok, asta se vede logo-ul de la Mac. Mersi frumos, m-ai ajutat enorm de mult. Și mai întâi acum o fată care să aibă Latina Makeup, ceea ce gen nu prea cred că o să găsesc. Intră pe gen all countries și du-te pe America sau ceva. Zici tu că găsesc așa? E posibil că dai de fete din afară, gen, și acolo se poartă așa. Ok, mersi de sfat, mersi frumos. Cu plăcere. Seară faină, te pup. La fel, pa, pa. Cam acesta a fost videoclipul, nu uitați că mă ajută extrem de mult dacă apăsați pe butonul de like și de subscribe. Vă pup, pa, pa!